Dragii mei, bună seara! Un demers nobil de sprijinire a micului producător român este contracarat cu un boicot la adresa poporului român. Am văzut că în urma mesajului prin care v-am rugat ca pe 10 februarie să sprijinim micii producători români, cumpărând produse românești, preponderent din piese și magazine românești, presa coruptă și obedientă a început o campanie prin care cere supermarketurilor străine să saboteze demersul românilor de a alege românește. Nu ne surprinde, pentru că 90% din banii de reclame provin de la aceste multinaționale. Și firesc, foarte bine dacă marile lanțuri de magazine vor să facă reduceri, dar să le facă zilnic, nu doar pe 10 februarie, și să le facă mai ales la produsele românești. Am înțeles de asemenea că în loc de steagul României, euroextremiștii instigă să se iasă cu steagul Uniunii Europene. Puteți face asta. Mergeți atunci și cumpărați voi toate produsele europene din Africa de Sud, din Chile, Costa Rica, produsele acelea europene și sănătoase care au făcut 2 luni pe vapor ca să apară ca proaspete în supermarketuri. Deci voi, cei care sabotați demersul de a alege românește, sunteți mulțumiți, înțeleg. Nu s-a scumpit nimic, nu s-a schimbat nimic. Atunci, o întrebare: de ce judecătorii Curții Constituționale și-au alocat un spor de 150.000 de euro pentru medicamente? Pe motiv că s-au scumpit, nu? Firește că bogații au bani, în timp ce săracii, Dumnezeu cu mila. Îi întreb pe acești extremisto-jurnaliști dacă ei au bunici măcar. În rest, știu că n-au mamă, n-au tată. Să-i trebuie măcar pe bunicilor cum se descurcă cu pensiile înghețate, în timp ce costul vieții crește accelerat. Mă bucur să văd că le place atât de mult să pupe ghiulul de la Bruxelles, cum era pe vremuri de mult la poarta otomană, dar vreau să-i întreb, dincolo de faptul că puteți să vă umpleți burțile cu produse din magazinele europene, vă mai puteți umple sufletul cu România? Mai aveți România în voi? Ieri am asistat din nou la o lovitură dată demnității și identității noastre românești. Una din cele mai mari sportive ale României s-a retras. De ce? Haideți să o spunem drept. Pentru că, fiind un român de înaltă valoare, care ținea cu ani podiumul internațional al tenisului, fără să o poată detrona cineva, a fost acuzată pe nedrept, a fost suspendată, fără probe, și a fost ținută departe de teren suficient timp cât să fie scoasă din circuit. Am simțit noi, ca popor, ajutorul instituțiilor europene în cazul acestei extraordinare sportive care a dus drapelul cu mândrie în întreaga lume? Cei cu adevărat vinovați au fost cumva pedepsiți? Parcă nu. Și nu este singurul caz de acest fel. Când este vorba de ambasadorii noștri din sport, de fapt cei mai mari ambasadori, statul român joacă mereu doar murdar. Atâta știu ei. Niciodată nu protejează marile valori și nici nu le apreciază. Dacă ești român și vrei să accesezi la succes cu demnitate, vor găsi soluții să te distrugă ciclopii de la Bruxelles. Deci chiar vă rog, dragi euroextremiști, în loc de steagul României,
voi să ieșiți cu cel al Uniunii Europene și în loc de produse românești, voi să cumpărați produsele europene din Costa Rica. Măcar așa vom ști și noi cum arată cei care preferă să fie orice altceva decât înainte și mai presus de toate și de orice români. Știți unde a fost căutat cu mascații olandezi tezaurul furat și de care nicio autoritate nu mai spune nimic? În casa unei românce. De ce? Pentru că în accepțiunea Europei, românii sunt doar niște infractori, nu-i așa? S-a găsit tezaurul? Nu. Dar am găsit scandalul Nordis, ca să uităm de adevărata problemă. Stați liniștiți, dragii mei, nu ne mai pot prosti, cu siguranță. Știm deja că încearcă constant să devieze atenția de la lucrurile importante, inventând noi scandaluri permanent. Crede ei că vom uita? Garantat nu vom uita. Vă mulțumesc, ne revedem românește pe 10 februarie, noi suntem poporul, noi suntem România.